este o provocare, pentru că făcând acele interviuri pentru Heliu online, una dintre întrebări, în mod repetat, așa, este de cea legată de ficțiunea politică. Mie nu mi se părea, din răspunsurile primite și din ceea ce citeam, nu mi se părea că ar avea o chiar atât de mare importanță, o asemenea pregnanță și de aceea am și insistat că la sesiunea Helion să discutăm un pic despre aceste lucruri. Și ca să fac și eu o anticipație pe termen scurt, o să vedeți că și comunicarea mea se va lega de cele anterioare, dar ceea ce este mai interesant, o să vedeți că ceea ce ne va prezenta Cătălin Balaghera Costea se va lega de subiect și va aduce o completare. Ficțiunea politică și fetele realității. Sunt fragmente, desigur. Și întotdeauna au vrut autorii să scrie despre cele întâmplate la vârf, în conducerea treburilor cetății, însă adesea le-a fost foarte greu. Cutezanța lor a fost plătită în multe rânduri cu capul, când, scriind despre conducători, scriau despre tirani, căci istoria omenirii nu este numai o înșurire de războaie, tulburate din când în când de vremuri de pace, ci și una a autoritarismului, în forme cât mai aspre, cât mai dure, dar uneori mai blânde. Doar uneori mai blânde. Cazul lui Miron Costi, cronicarul ucis doar pe baza unei suspiciuni de implicare într-un complot de detronare a domnitorului, voievod, care și așa nu a rezistat prea mult, după cum era tradiția nu numai la români, este sugestiv. Ușor, ușor, autorii au învățat lecția, au găsit un debușă prin plasarea acțiunilor în lumea animalelor, prin inventarea unor cetăți imaginare, populate cu oameni imaginari, dar care aveau probleme asemănătoare, ba chiar aceleași, cu lumea reală și cu întâmplările unei istorii doar formal contrafăcute, dar nici de cum contrafactuale. Se năștea astfel ficțiunea politică, una ancorată însă în problemele grave ce măcinau societatea de proveniență a autorului. Tratate libere despre democrație, în America, spre exemplu, și despre arta conducerii statului, Montesquieu în Franța, de pildă, s-au scris și ele câteva. Ceea ce interesează aici este ficțiunea politică în regim literar, adică cetăți, lumi imaginare, marcate de confruntări și de aventurile extraordinare ale unor personaje. Debutul genului pare să se fi produs printr-o distanțare satirică, cel puțin aceasta este viziunea lui Edgar Allan Poe, autor revendicat și de literatura science fiction prin câteva lucrări. Într-o notă la nemaipomenita întâmplare a unui anume Hans Fall, referindu-se la alte lucrări cu subiect asemănător, făcea următoarele distinții. Între aceste diferite opuscule, scopul este totdeauna satiric. Tema, o descriere a moravurilor lunare în raport cu ale noastre, dar în niciun caz nu văd efortul de a face plauzibile amănuntele călătoriei însăși. Toți autorii par absolut ignoranți în materie de astronomie. În Hans Fall, intenția este originală în măsura în care reprezintă un efort către verosimilitate în aplicarea principiilor științifice. Atât cât îngăduia natura fantastică a subiectului la călătoria de la Pământ la Lună. Rezultă clar diferența dintre cele două moduri de constituire a realității diegetice în viziunea acestui autor clasic. În prima situație se insistă pe critica tarelor unei lumi, căreia îi sunt transferate problemele adevărate din lumea reală. O a doua modalitate țin de science fiction-ul pur, adică de acel efort de verosimilitate, de credibilitate, pornind de la date științifice. Și în acest al doilea caz se poate porni de la realitatea noastră comună, însă nu este inventată o lume surogat pentru a o putea stratifica pe cea originală. De astfel, Ion Copana, de la care am preluat această idee, avea să insiste pe distinția făcută de scriitorul american, subliniind efortul către verosimilitate. Iată expresia concentrată a uneia dintre constantele fantasticului științific. El a îmbrăcat diferite forme de-a lungul timpului, la Poe, ca și la Jules Verne, și la epigonii acestuia, abundența precizărilor și detaliilor este uneori copleșitoare. Spre sfârșitul secolului trecut începe să se afirme o altă concepție, al cărei promotor era H.G. Wells. Venind în spațiul românesc, constatăm că abordările din sfera political fiction s-au dezvoltat exploziv după 1989. Desigur, ele nu au lipsit nici în regimul comunist,
însă au avut mai degrabă un destin izolat. 3 au fost ariile în care critica structurilor politice putea fi făcută, însă niciodată fățiși față de structurile și rânduirea socialistă. Unele aspecte erau ceva mai directe, dacă erau trecute în registru umoristic. O primă direcție de abordare menținea elemente din Barth și tipologia literaturii de aventură. Astfel au apărut confruntări cosmice nu între ruși și americani, chibițați de pe margine de români, francezi sau chinezi, ci între diferite caste și imperii desemnate ca extraterestre, cel puțin pentru a le se justifica zelul belicos. O altă direcție viza critica societăților capitaliste, cel puțin pentru a li se capitaliste, unde ura rasială și exploatarea omului de către om era un soi, după cum susținea mașina de propagandă oficială. Desigur, marea știință sovietică era dominatoare, cel puțin până în anul 10 în secolul trecut, că răcirea ideologică lasă loc pentru SF-ul evazionist. Legată de această a doua direcție este cea care dezvolta teme ecologiste de salvarea omenirii de la un posibil dezastru. Au apărut chiar și culegeri de texte cu această temă, cea mai cunoscută fiind avertisment pentru liniștea planetei. Deși desfințata cenzura regimului comunist filtra destul de eficient ereziile, împiedicând penetrarea în România unor opere exemplare care criticau regimul totalitar, existau, desigur, mulți intelectuali care le cunoșteau măcar din auzit. Aceasta se întâmpla cu minunata lume nouă a lui Aldous Huxley sau chiar 1984 al lui George Orwell. Și pentru a nu exista niciun dubiu, Ion Copana le va trece în revistă cu nonșalanță într-un studiu din 1968, publicat în volumul Viitorul, atenție, volum cu răspândire de masă. Nu le va pune la index, ci din contră, va da ca exemplu de ficțiune politică, sugerând însă că subiectul viza doar societățile putredului Occident. Ion Copana vorbește despre romanul Oameni ca Zedii, de H.G. Wells, pentru ca apoi să adauge. Replica acestei anticipații, cu un pronunțat caracter anticapitalist, a constituit romanul lui Huxley, Brave New World, Plângă lume nouă, o imagine scumpă și bazocoritoare a viitorului omenirii, întrecută doar de imaginea monstruoasă din 1984. 1984 al lui Weber, unul dintre exemplele cele mai cunoscute de utopie totalitară răuvoitoare. În această splendidă lume nouă, evoluția fiecărui individ este hotărâtă printr-o tehnică specială aplicată încă din faza embrională. O soluție pentru ficțiunea politică ar fi apăsarea pedalei ironiei. Așa face Mircea Opriță, scriitor care și-a consolidat vocația de autor satiric în ultimele 2 decenii. Și o descoperise chiar de la începutul bogatei sale cariere, pusă cumva în umbră de constrângerile ideologice, dar mai ales de inclinația sa spre utilizarea instrumentelor umorului, în unele cazuri, concretizat chiar în parodie. Este cumva un paradox semnalat cu rigoare și de Cornel Robu, pe Mircea Opriță va extinde registrul prozei din satiră, dar și parodii în teme și locuri comune în SF, în scrierile NSF. Exigența estetică rămâne în permanență la post, chiar și atunci când el, scriitorul, dă flu liber, de această dată, mai vechiului său demon al ironiei și deriziunii, umorilor sarcastice, memorabil manifestate în trecutul mileniu, în romanul parodic SF, Argonautica, 1970-1980, dar mai ales în romanul realist și satiric, Cina cea mai lungă, o caustică și corozivă radiografie satirică a nemuritorilor în lumină din epoca de aur al lui Ceaușescu. Este un citat din Cornel Robu. După căderea regimului totalitar și a constrângerilor ideologice, Mircea Opriță se va impune ca autor satiric redutabil. Sunt multe texte de luat în seamă. Mai toate dau seamă despre prefacerile societății românești post-revoluționare, despre lucrurile așezate prost, evoluate prost, despre oameni vicleni și stupiți, dar și caracterizează o vanitate adesea falimentară în plan personal. Uneori însă scriitorul realizează savuroase și destul de triste pe alocuri incursiuni în spatele cortinelor de fier, de capita, acolo unde se desfășoară micile drame sau mărețele întâmplări și însoțesc evenimente de importanță cosmică, am putea spune. Un exemplu este schița Interviul, una dintre cele mai bune rescrieri ale unei istorii, care a fost și ea un viitor imprevizibil. Subiectul este unul deja clasic, relatarea de zborul primului om în port.
Nu suntem în culisele Cosmodromului, ori ale Comitetului Central al PC, al URSS, vă era dor de aceste formulări, ci în satul de Paștin al viitorului ilustru cosmonaut. Istoria aceasta este contrafactuală în dublu registru, deși pare mai degrabă una alternativă la întâmplarea în sine. Evenimentul este ținut în mare secret, că nici ziariștii de la marile cotidiene, Pravda și Izvestia, nu știu ce caută într-un sat atât de prăpădit. Jurnaliștii așteaptă noapte să se petreacă ceva, să li se reveleze sensul prezenței lor acolo. Abia când la Moscova se confirmă oficial reușita zborului lui Gagarin, misterul este rezolvat și se declanșează bătălia între oamenii de presă pentru realizarea unui interviu cu tatăl celebrului deja cosmonaut. Interviul este o schiță de forță în acest registru al încercării de a reface istoria reală prin apelul la ficțiune și la seducția dată de contrafactual, inclusiv dezvoltarea acțiunii prin urmărirea confruntării dintre doi ziariști de la două mari gazete, completează registrul, își factualul, reprezintă esența mediilor de informare. Provocările sunt multe, iar autorul le introduce la fiecare pas. Este un text extrem de complex, cu numeroase sugestii, cu multe piste false, deschise, amăcitoare pentru un scriitor mai puțin rutinat și, în același timp, foarte limpede ca discurs, ușor de urmărit. Îți trebuie un mare talent, poate cel al lui Mircea Obriță, ca să poți refui o asemenea bijuterie în proză. O dovadă reprezintă și un dialog între părinții cosmonautului, dialog redat la cârciumă de tatăl acestuia. Femeia s-a temut inițial că Iuri, fiul lor, s-a ocupat cu lucruri mult mai pământene și că a fost prins de nevastă. Este lămurită că nu, că, în realitate, a zburat prin cer. Concluzia vine însă în spiritul unei logici aproape fără fisură. Și ce crezi dumneata, tinere tovare ziarist, că-i bubuie mintea aziaicii să mă întrebe? Că oare nu l-o fi văzut pe acolo pe Dumnezeu? Tare curioasă și abia așteaptă să vină Iuri în permisie ca să-i spună el sincer ca la o mamă. Este o satiră cumva mai înduioșată în această replică, indusă desigur și de argumentele tari ale locului de desfășurare, adică de cârciu. Dar textul nu este secret, decât poate prin iluzia acestei întâlniri Gagarin Dumnezeu, imaginată de un scriitor cu aplicație în science fiction. De fapt, aici este șmecheria și mă întreb dacă textul lui Mircea Obriță ar fi apărut, dacă n-am fi știut că este autor de science fiction, dacă n-am fi știut că activează masiv în acest mediu și dacă textul lui ar fi apărut într-o publicație oriunde, fără să știm nimic despre Mircea Obriță, l-am fi considerat să facă. Cred că nu. Deși este ficțiune politică și ficțiunea politică poate fi un subgen al science fiction-ului, cum vom vedea. Political fiction rămâne însă un subgen fertil la scară cosmică, impune permutări perverse, viclene și rafinate în același timp. Scopul este cel de a ascunde adevărul, unele ce ar putea face rău mulțimii, lumii în general. A ascunde fapte și consecințe este unul dintre cele mai proaste obiceiuri ale puterii dintotdeauna. Literatura de anticipație a demascat mereu astfel de politici de trădare ale interesului comun. Nu comunicarea, ci necomunicarea ne interesează aici, nu adevărul, ci rafinamentul minciunii, clădirea de realități paralele, domină câmpul lumii diegetice. Am putea crede că sunt povești, povestiri cu elemente ce țin clar de imaginar, ficțiune, pură ficțiune. Construirea de realități paralele, cumva rost, ca să nu spunem de-a dreptul portocalii, avem și în viața reală. Astfel, de ună zi, premierul Pop îi denunța poporului pe sabotorii din opoziție care puneau în pericol efectele creșterii economice. Concret, însă premierul uitase că această creștere economică pur și simplu nu există. Este un exemplu din cele multe cum că realitatea politică bate ficțiunea politică. Am propus sintagma englezească politică fiction pentru a denumi acest gen literar cu echivalentul românesc aproximativ ficțiune politică. Deși traducerea cu cuvânt este exactă, este evident că asistăm la un clivaj al înțelesului. Este diferența sesizată în denumirea genului ca atare, cu diferențele dintre literatură science fiction și literatură științifico-fantastică. Nu doar că expresia românească sună rău, dar nici nu acoperă sensul celei dezvăcinte englezească. Clasa descriere identificată aici este plasată de Cornel Rogu alături
și împreună cu cronia și sau istoriile alternative contrafactuale. Nu se identifică cu acestea. O mai bună conturare a domeniului ne oferă același autor, dând și alte exemple de lucrări încadrabile aici. Citat, de cel mai mult cântec în anii din urmă a avut o altă carte, Zeul Apatiei, de Roberto R. Grant, o istorie alternativă a României, pasată nu în trecut, ci în viitorul apropiat. Iminent. Urmează o paranteză amplă, definind unele clarificări terminologice asupra domeniului investigat. Implică o zonă limitrofă Croniei, așa numită feature history, sau numitul political thriller, în terminologia anglofonă, respectiv politic fiction în cea francofonă sau fanta politica în cea italiană. Criteriul viitorului apropiat este ca timp pentru desfășurarea evenimentelor este important. Imediat putem face asocierea cu celălalt termen cu care este numit genul către la noi, adică literatură de anticipație. Uneori, caracterul iminent al unor întâmplări este ușor de decelat, așa cum vom vedea în povestirea Viitorul mass media de George Lazar. În alte cazuri putem vorbi de viitor pur și simplu, fără un caracter de urgență, așa cum se întâmplă în Dona Cristina lui Dan Doboș, precum și răzbunarea de Stefana Cristina Țelă. În mușcătoarea schiță interviul al lui Mircea Obița, asistăm însă la o întoarcere în trecut, în momentul nefiind nici măcar o istorie alternativă, căci lucrurile s-ar fi putut întâmpla chiar așa, cum le-a decis scriitorul clujean. Și totuși vorbim de political fiction, chiar și în acest caz, construit pe o regresiune în trecut, față de prezentul nostru, trecut reconstruit în notele sale amuzante, deși sesizăm evident apăsarea. Suntem într-o societate autoritaristă, cât se poate de reală, încât ficțiunea aici pare a se limita la arta de a aranja decorurile și de a stimula acțiunea. Pentru că subiectul schiței este fără, deși mascat cumva de umor, politrucii sovietici se tem de un eșec al primului zbor cosmic, ceea ce ar însemna anularea oricărei referințe la încercarea care a avut loc. Eșecul ar rămâne un secret bine ascuns, căci se sărbătorește doar reușita, doar victoria socialismului pe orbită. De fapt, tocmai această așteptare anxioasă a prăbușirii lui Gagarin într-un viitor destul de apropiat aduce și conexiunea cu una dintre condițiile impuse categoriei ficțiunii politice de către Cornero. Optica este răsturnată, deci raportarea se face dintr-un prezent al protagoniștilor, legat strict de un eveniment real, cel al zborului cosmic, și nu de un prezent al nostru. În viitorul mass media de George Lazar, lumea însă este doar comunicare în masă. Totul se petrece la televizor, ecranele unui monitor. Sunt două ipostaze, prima fiind chiar aceasta a receptorului, a persoanei ce urmărește mediate evenimentele lumii sale. Receptorul are o situație pasivă, căci nu participă, nu este acolo, la locul faptei, deși interesul său contribuie la determinarea sociometrică și statistică a importanței evenimentelor prezentate. Interesul său pentru o anumită știre o face termenă de interes, proeminența fiind una din valorile prese dintotdeauna. Nu putem fi însă toți spectatori. Cineva trebuie să facă ceva, show-ul trebuie să meargă mai departe, spunea Lucian, un interpret remarcabil al anilor trecuți. Și aceasta este o a doua ipostază. Intuiția lui George Lazar se dezvoltă pe ideea că nu mai asistăm la spectacole regizate, nu mai suntem privitori ca la teatru, ci noi, mulți dintre noi, intrăm fără să știm un rol. Spectacolele sunt catastrofice, ucigătoare, sunt criminale, deci astfel nu ar mai fi proeminente, nu ar mai fi presă. Statul planetar devine perfect conectat, însă culmea perfect alienat. Orice întâmplare cu potențial scandalos devine publică instantaneu, grație mijloacelor, milioanelor și milioanelor de camere de supraveghere. Inițial se apelează doar la cele oficiale de pe străzi, piețe din instituții. Apoi, cu ajutorul unui soft special, sunt conectate în sistem toate camerele de pe telefoanele mobile. Acestea acționează mereu, chiar și dacă posezorul lor nu le utilizează în mod concret. Așa se ajunge la instituirea unei rețele mondiale capabile să scaneze fiecare colț de lume, identificând știrea, marea știre necontenită. În viitorul mass media se oferă chiar șanse de scăpare, de fapt o protecție a individului, căci forțele de ordine au timp să intervină atunci când infracțiunile sunt în fază incipientă. Cu toate acestea, bani după știri surpă lumea, resursele energetice sunt epuizate,
iar societatea mondială intră în regres. Energia electrică e furnizată când și când, rețelele de comunicare au căzut, iar presa se întoarce la cea tipărită, însă doar câteva pagini, realizate pe un utilaj tipografic în muzeu. Întrezărim aici un viitor ce pare apropiat, temeile față de un colaps al rețelelor electrice și de comunicații, fiind un subiect pentru ingineri, sociologi și guvernanți, sunt doar o temă de political fiction. Mulțumesc!